Salutare, frate, eu sunt Game Onda mea și bine v-am găsit la un nou episod de Farming Simulator 17 pe harta americană Outback. După cum bine vedeți, s-a făcut cultura de grâu. Aș vrea să băgăm la tăierea să vedem cam cât scoatem. Ok, dar aici se vede urât, nu știu de ce se vede așa urât, dar aici se vede frumos. Dar de aici de sus, nu știu, se vede așa, zici că e un fir colo, unul colo, unul colo. Deci nu știu, iar fac mă asta. Probabil că mai bine lăsăm paie. Problema e că am uitat și comodul ăsta. De fapt, nu mă, lasă-mă așa. Lasă-mă să băgăm plugul de fiecare dacă se face 3 fertilizări. Lasă-l mă nene așa, mă, lasă-l mă așa. Ok, haideți să ne băgăm la tăierea să vedem câtă cultură scoatem de aici. Sunt curios să vedem cam cât scoatem pe un rând ăsta, cam câte tone scoatem pe un rând ăsta. Ar fi mișto să scoatem undeva la 20 sau 30 de tone pe un rând ăsta. Vă dați seama cât grum am face? La video nu știu, m-am uitat dacă e pe undeva scump, bun. Aici, am aici. E 1113. 1345, ok, aici mergem, Old Grain Store. Apar am unde este Old Grain Store, dar îl găsim acum. De la aici, e aici, aproape, pe lângă casa, nu e departe, e rău, hai să aprindem și noi farurile astea. S-a aprins, mă, girofarul ăla, hai să aprindem girofarul, că suntem la tăiera, n-avem ce să facem. Am băgat la tăiera. Ok. Să ajungem la capăt, să vedem cam cât scoatem. Mă, nu știu acum cam cât scoatem. Eu sper să scoatem mai mult de 300 de mii. Mă gândesc să luăm un GCB. Ok, vreau să văd. Stai să bag pe automat pe gloria asta, să mă dau jos. Pentru că vreau să văd anumite chestii. Vreau să văd cam cât prinde un GCB din ăla micu sau ăla mare, nu știu. Nu cât prinde viteza, că știu viteza. 95, probabil că o să luăm pe ăsta mare. 280, da, ăsta mare, 280. Și acum vreau să văd cam cât îi trebuie la semănătoarea ca ai putere. 280. Băi, ești nebun? Du-te, frate, aici că n-are cum așa ceva. Deci nu are cum 283 la asemănătoarea, 280 are asta. Du-te, frate, că e super tare. Viteza mai întâi 70. Vreau să văd dacă merge cu 61. Cu asemănătoarea de pe el. Dacă ar merge cu 61, hai de cap, ar fi super tare. Păcat că nu merge și cu plugul ăsta repede. Rapid, tractal. Ok, gata, am văzut. Acum îi dăm pe H, B. Și facem noi manual, ce rost are. Noi ce mai facem dacă băgăm helper-ul? Dacă angajăm lucrătorul helper. Noi ce să mai facem, fraților? Ok, deja am făcut 10 tone la jumate. Cam la jumate, dar cred că facem 20 ceva de tone. Dacă am scoate 24 de tone, dacă faci calculul 1300, nu scoți banii care i-am luat atunci pe 300 de mii, dar undeva la 250 tot scoți și poți să-ți. Nu pot să iau GCB-ul ăla, mai întrebi bani. Vreau să iau dalea de iarbă pentru oițe. Din ăla poate pentru curățenie, să facem curățenie la oițe. Trebuie să luăm un Wasp Hunter și un... Aici l-a lăsat că n-am fost atent. Nu are nimic așa cât de puțin cât l-a lăsat. Să luăm un Wasp Hunter și un din ăla pentru apă. Pentru aici. Ok, iar am lăsat, mă, iar las, mă, nene. Băi, du-te, mă, merg mai cu ea mai în afară să nu mai las, frate. De frate, că nu vreau să las. 14 tone, ok, cred că facem mai mult. Cred că facem un pic mai mult de 25 de tone, poate. Nu știu, așa, cred că facem undeva la 25 de tone pe unde asta.
Și dacă îmi face 25 de zone pe următorul, și umple combina. Dar nu știu, dar probabil peste 20 de tone sigur o să facem. Probabil peste 20 de tone sigur o să facem un grâu. Sper să facem 20 și ceva. Doar 20, ok, mai o grămadă, stai la 16, ok, mergem ca în grâu. Asta e masa cea mai mare, frate. N-am ce să fac, asta e masa cea mai mare. N-am ce să fac, trebuie, pentru că dacă aș lua masa, aș putea să iau paia de 50 de metri. Încă nu am camut, dar pot să o iau. E una de 50 de metri și merge la combina asta, că am verificat. Dar, ce rost ar avea? Mergem o dată și gata, Andrei, lași. Refuzitul episodul, ce să mai facem, frate? Băgăm la arat? Nu, e de ajuns asta 13 metri, 2, nu știu, 13, ceva. Ok, 18, ok, sper să scoatem peste 22 de tone. 24 de tone, 22, 24 de tone, peste. Ok, am făcut 20 de tone, ok, cred că scoatem, 25 de tone, aproape. Cred că ne apropiem de 25 de tone. Ok, aproape s-a făcut 21 de tone. A, de mă, nu cred că scoatem 25 de tone. Dacă scoatem 22 de tone. 21, nu știu dacă scoatem 22 de tone maxim. 20 de tone, 22 de tone și ceva. S-a făcut 22, ok, probabil 23. Nu prea că se facă 24, dar... În fine, nu prea cred să facă 24 de tone, dar... În fine, 23 și ceva, n-am uitat aproape mai jos la cap. Bă, tot e bine, tot umplem gloria la al doilea. 23 s-a făcut 23, mai am 24. Hai că 24 dublu, cât am spus eu. Nu o să mai scoatem atâtea bani cât am spus eu. Pentru că grâu acum e mai ieftin. Am scos 24 de tone. A, de mă, că am scos, mă. Am scos... Oh, 25. Deci e super tare, 25 de tone, ok. Deci acum am presupus prima dată, 25 de tone. Ok, e super, super tare. E super tare 25 de tone. Ok, merge super tare. Problema e cu grâu. Cât este grâu acum? E 345 mulți cu 2. Bine, 2690. 2690. Nu e 2800 cât era asta, dar e 2600. Deci luăm ceva. La 200 de tone, dacă am scoate 200 de tone. La 100 de tone am luat 130.000. Problema e că nu cred că o să mai pun grâu. Depinde câți bani scot, nu știu, nu cred că o să mai pun grâu. Nu cred că scoatem bani, nu cred că scoatem 200.000. Hai, problema, la 100 de tone. Hai să vedem, să facem un calcul aici. 45, 90. Cred că scoatem 100 și ceva de tone de aici. Cred că reușim să scoatem 100 și ceva de tone de aici. Sau am putea sta cu grâu, nu deschidem burlanul momentan. Mai lăsăm burlanul pentru undeva la 40 de tone o să deschidem burlanul. Pentru evacuarea grâului. Mă, nu știu acum, în termeni ăștia noi cum se numește burlanul ăsta de descărcare a grâului din bunkerul Gloriei. Dar știu că la mine la țară ce așa se numește, burlan de decantare, ceva de genul, burlan de decantare, ceva de genul. Așa, ceva de genul, nu mai știu exact cum, dar ceva de genul se numește. Burlan de evacuare, hai să spunem mai așa. Burlan de evacuare, uite, Burlanda evacuare ce evacuează grâu din bunkerul Gloriei, îl dă afară. Păi că înăuntru, mă, nu știu, dar înăuntru la burlanul ăsta, la
lucru, aici nu știu ce, că nu prea cred eu care loc. Dar înăuntru la... la asta, sau nu știu, că n-am desfăcut, nu știu. Vreau să spun ceva, dar nu știu exact. Eu mă gândeam că înaintea la Burlan e un șnec care elimină greu. Dar, da, cred că e un șnec ceva care elimină greu. Ori pe Burlan, ori la coșa înăuntru ceva, la începutul Burlanului, nu știu. Este un șnec, dacă nu știi ce e la șnec, e o țeavă uite din asta ca Burlanul, dar șnecul e mult mai mare, nu la dimensiunea asta. Dar există șnecuri și mai mici decât ăla dinăuntru. E un șnec care se învârte, are unde la... cum să vă spun eu, dacă ați văzut vreodată mașină tocat, ăla dinăuntru care învârte, care se învârte în formă de spirală. Ăla e șnecul, în formă de spirală și te evacuează grâu. Îl pui în capăt și ăla îl ia și îl transportă. Șnecul ăla. Îl transportă la capătul celălalt. Și acolo, nu știu, faci ce vrei cu el, îl pui în camion, îl pui în saci, îl pui în ce vrei tu, cum vrei tu, nu știu. Dar cum doar... asta este, n-avem ce să facem, ok, este... păsăm și noi trei să nu mai ținem cu degetul pe înainte. Mă doare un pic degetul. Ok, se termină de trei rata, aici să băgăm la vânzare, nu știu dacă putem un episod ăsta, probabil că în episodul următor. Bă, nu mai lăsa mă tâmpită, de ce ești tâmpită? Ai prins momentul ca nu mă uitat și ce zice, title pe care ești pe fraier. Să-l ardă, vrei să mă arăt, gloriosă, bine. Hai că te adiu pe tine. Te adiu și te vând, dar nu putem să vine frate, că asta e cea mai bună gloriosă. Cea mai bună gloriosă. Viteza e aceeași, dar problema pe mine mă încântă bunkerul ăsta mare. Da, mă încântă pe mine. Ok, să ține Burlanul că a făcut 40 și... ceva de tone, ok. Probabil că se umple la un rând. E la un rând și 3 sferturi, probabil, nu știu ceva de gen. Pe acum am făcut 41 de tone. Ok, probabil că o să ajungem aproape de capăt. Probabil că o să ajungem aproape de cap 42 de tone. Nu, cred că mai mergem în spate până acolo. A, e 45 de tone, stau un pic că merge mai mult. E 45 de tone, nu e 44, când mă gândeam. Ia gloria asta, nu știu, aș putea să-i măresc tankul să... Mă, chiar la asta nu m-am gândit să-i măresc tankul la asta, la glorie. Capacitate. Eu pot să-i modific să-i măresc capacitatea, să-i fac undeva la... nu știu, 100 de tone. 200 de tone. Cred că o să-i modific, o să-i fac undeva la 200 de tone. O, nebunul, o, cred că aici este și camionul. Hai să mergem la camion. Poate mă mergi că așteaptă Gloriuța acolo să te o descarci nebunule ce faci. Opa! Mai sărim și noi câte puțin pe tâmpul ăla. Să mă întorc și să sar cu viteză pe tâmpul ăla să ne... Floarea are grâu, parcă e cam încet la floare. A, nu e bine grâu cu mine. S-a părut probabil de la umbra aia, nu știu dacă ce umbra aia, de la oblonii, soarele în partea aia. Apar am de unde răsare soarele pe harta asta. Se pune, hai să lăsăm aici pe ăsta, hai să băgăm... Poate mă nebunul, bă... Și hai să băgăm la 3 rate. Ok, aș vrea să bag pe automat acum. Pentru că vreau să sar cu camionul pe... pe dâmbul ăla de pe aici, de sare. Înțopai camionul. O să văd afară.
Nasă pe el. A crezi că ți-o pe camionul, dar nasă pe el. Hai să ne luăm combinată. Băgăm la treierat, să băgăm să nu mai lăsăm așa pe helper, pentru că eu n-aș avea ce să fac. Deci dacă o las pe helper, eu n-aș avea ce să fac. Deci n-aș avea ce să fac, să număr stele, pe cer, să măsor ce diametru are soarele sau ce să fac. Eu nu știu la ceva ce să fac cu hata asta. Momentan n-avem nimic de făcut, dar probabil dacă ne luăm oițe, putem să băgăm pe automat, să avem grijă să îngrijim oițele, să aibă mâncare, să aibă totul. Totul ce trebuie, ok, deja s-a făcut 3 tone, 4 tone, ok, hai că am ajuns la capăt și cu asta. Am 5 tone, 5 tone, 5. N-am s-a făcut nicio. Din păcate nu s-a făcut tone, mă, nu știu dacă pot să-i modific și lua asta. Viteza care merge când treieră. Nu știu, o să mă uit la modul ăsta. Imediat cum termin episodul ăsta, o să mă uit la modul ăsta și la celălalt cu caterpillarul. O să le iau și o să mă uit la ele imediat cum termin episodul ăsta. Stai să vedem. Ok, să văd și eu dacă funcționează obiectul. Hai că merge obiectul, nu are probleme. Funcționează obiectul. Că toată se mă oprește singur, de-aia mă uit și-l verific. Toată se mă oprește singur și stau și filmez ca tantă lui episodul și când colo episodul Lulu, nimic. Niciun episod. Filma doar un minut, două, cinci, câte, la câte se oprește el. Și probabil se oprește din cauza că apăs eu pe butonul pe care nu trebuie, probabil din cauza asta se oprește. Sau, poate așa are el băzgăuni în cap să oprească atunci, nu știu. Poate așa are băzgăuni. M-aș vrea să-mi iau un tractor. Dar cred că e destul de bun și ăsta, frate, nu mai vreau. Vreau să-mi iau cu grâu, cu... Ce vând cu grâu ăsta vreau să-mi iau. Ok, nu cred că o să scoatem chiar așa mai mulți bani. Eu am precizat că o să scoatem aceiași bani care am scos cu soia, dar nu cred că o să mai pun grâu. Dacă pentru văcuțe, când o să trebuie văcuțe, dar atunci o să cumpăr un teren aproape de văcuțe și le punem grâu. Probabil că o să cumpărăm 2-3 terenuri aproape de văcuțe, le punem grâu și iarbă. Grâu și iarbă, da? Atâta, două terenuri. Grâu și iarbă. Și să am o remorcă din aia mare. De aia de sânt după jos, să iau să pun în fabricuță. Încă n-am băgat nici acum, mă duc cu fabricuța. N-am avut timp, nu știu de ce, dar n-am avut timp. Dar sper după ce modific partea să-mi fac timp, fraților, să bag modul cu fabricuța, să vă arăt și voi fabricuța mea. Dar probabil că o știți și voi, probabil, cei care se joacă farming, posibil ca să nu știe fabricuța aia. Mixing station. Mixing station, frate. Aia albastră pe aia o folosesc, aia mi se pare cea mai bună. Nu știu dacă alta e bună, la fel ca asta. Aia albastră mi se pare cea mai bună, frate. Mixing station aia albastră. Nu știu exact ce versiune e aia. Dar sunt multe mixing station, dar aia albastră mi se pare cea mai tare. Nu știu, poate știți voi vreuna mai tare. Care merge mai repede, care funcționează mai repede, nu știu. Eu nu știu alta. Ca să funcționeze mai bine sau mai repede sau e mai funcțională, deci nu știu alta. Am ajuns la 15 tone. Ok, mă, nu știu. Ca să fac aproape de la ala trebuie să scoatem 200 tone, dar după cum vedeți, cu două brazi, de aici să mai facem 2, 4, 5 de tone, facem 90. Încă 2 cu 45, 90 cu 45, o să vină 135. Și cred că mai rămâne un pic să ne mai ducem o dată și cred că aia a fost. Cred că scoatem maxim undeva la 150 de tone și nu ne scoatem banii pe grâu. Deci nu ne scoatem banii pe grâu, nu o să mai punem grâu decât pentru făcuțe. O să mixez, stau un pic să vedem ce mai este profitabil acum, frate. Rapita.
Holy, 2400, du-te mă nene cu rapița. Profesorului. Deci rapița e aproape cât floarea soarelui, frate. Așa ceva nu e posibil. Porumbul e cădere rău de tot. Asta e ce e în creștere la dinar. Dar până va crește el. Sugarcane nu vreau să fac cât aici. Ok, aici am putea să facem sugarcane, că putem să vindem oriunde sugarcane. Acolo nu aveam decât un singur loc unde vindeam pe harta aia. Deci putem să vindem sugarcane aici. Stați un pic, am făcut o greșeală. Putem să vindem sugarcane aici, nu este o problemă. Putem să vindem, avem o grămadă de locuri peste tot unde poți vinde orice cereală, acolo și-a vin și sugarcane. Ok, super tare, poate crește, nu știu, eu n-am văzut mai mare de 400 și un pic la sugarcane. Probabil o să punem o dată și sugarcane. Dar momentan nu avem mașinărie pentru sugarcane. Momentan nu avem mașinărie pentru sugarcane. Ok, frate, dacă fac calculatorul, că lumea îmi bag piesele aia, trebuie să strâng bani la sfârșitul la luna asta. La jumătate, până la jumătate, la luna aia, dacă reușesc să strâng bani să bag piese ca lumea. Internetul, ăștia cu internetul, văd că n-am mai văzut numai nicio problemă decât promisiuni. N-am mai venit, o să mai sun eu la ei, la acta, să mai mă interesez. Vedem cu internetul ăla ce face, frate. Aude ceva de internet sau dacă n-au nici am început, slabe șanse. Deci slabe șanse. Ok, nu știu, odată și odată o să vină cineva cu internet de viteză și atunci o să vezi live-uri ce băgăm. Probabil că o să meargă și live-urile ca lumea dacă farming-ul, dacă îmi bag niște piese ca lumea. Probabil o să vedem din cauza la... n-am piese bune în calculator, probabil de-aia. Eu am zis că sunt piese bune pentru farming, dar pe live se vede într-un mare fel, nu, nici eu nu m-aș uita la el, cum se vede pe live farming în momentul ăsta. Deci nici eu nu m-aș uita, chiar dacă e făcut de mine live-ul, dar nici eu nu m-aș uita la așa ceva. Deci credeți-mă, dacă aș vedea așa ceva, aș fugi de... Dar asta e, o să vă pun episoade. Episoadele astea nu se vede cu lag mare, se vede cu un pic de lag. Dar sper să strâng bani, frate, să... Să-mi bag niște piese în calculator. Nu știu, sper să strâng bani, nu știu de unde, dar sper să strâng bani. Sper să strâng bani, nu știu de unde, dar sper să strâng bani, să-mi bag niște piese ca lumea în calculator. Ok, am făcut 20 și ceva de tone. 27 de tone. Ei, dar nu știu ce am făcut 20 ceva. Da, suntem aproape cu alea care le-am făcut 5, da. 5 plus 4 ar veni 29 de tone să fac până la capăt. Aproape suntem la 26. Ok, că merge treaba, merge. Merge treaba noastră, ok, aici e mai lat aici, parcă e mai lat un pic. Parcă aici vine să crezi că... A, nu, nici aici nu. Strângem 200 de tone, nicio șansă. Ca să putem să strângem 200 de tone. Ok, o să pun pe automat să facă treaba pe automat și o să mă duc să mă intereseze terenul pentru iarbă. Încă cât e costul la ele? Ok, dă-te tu, aș vrea, stai un pic, pleacă de aici. Ok, oițele noastre sunt undeva aici. Asta e prea mare. Prea în ce terenul aș lua pe ăsta, nu știu. Nu știu, 16 de peste. A, e groaz, mamă. Era să zic, mamă, ce este cu groul ăsta, frate? E problema unde... A, da, uite la aici. Vreau să văd cât mă costă. Asta e pus sertit. Unde mă las să văd și cât costă? Da, ia să vedem, fraților. Bă. A, are asta, mă, nu vedeam. Credeam că n-are niciun semn încă. Ok, 191 de mii, ok.
Mai întâi să dăm mare că l-am cumpărat pe ăsta, iasă decât dăm mare. Cred că am face o grămadă de iarbă pentru aici. Cred că am face o grămadă de iarbă pentru aici și te mai facem și după aici. Mai avem și aici iarbă, ok. Ok, deci merită asta cumpărat, frate, deci merită. Ok, și am putea închiria utilajele pentru că n-am avea bani. Dacă aș face 200 de mii să-l cumpăr pe ăsta. S-a zis, mă, 219.000, cât am zis? 191, ok. Aproape 192. Ok, 191 de terenul nostru. Nu, no, ne ducem în partea cealaltă. Ok, pe aici e terenul nostru. Nu știu, mai ce să certe despre aici, dar cred că n-ar rost acum momentan, pentru că n-avem nici iarbă, n-avem nici calaiele și n-ar rost să certe, mai cercetăm. Ok, hai să ne... Are un treabă, nebunul. Hai să ne luăm treaba noastră înapoi, dar... Dar era ok, cred că am făcut 36 de tone. Și probabil până în cap o să ne umple. Aproape de cap și o să punem 90 de tone. Mai este 45, probabil că mai este maxim 60 de tone în afară de asta. Dar nu cred să iasă mai mult de 60 de tone. Deci nu cred să iasă mai mult de 60 de tone. Pe chestia n-am ce să fac, probabil că o să rămână, hai că n-a rămas. Am unde merge. Problema e că merge prea încet, frate, cu 10, deci prea încet. Nu știu, prea încet. Prea încet cu 10, o să-i modific eu poate și capacitatea. La asta, dar pentru soia, pentru ce punem noi, cred că e de ajuns capacitatea. Cred că n-ar rost, poate viteza dacă aș putea să modific la asta. Se pun undeva la 30 de km, frate, să meargă cu 30 de km când trăier. Să trăim mai repede, frate, pentru că așa o să ne ia tot episodul care o să trăim. Deci tot episodul ca să trăim, nu-mi place să editez. Să editez, nu să editez, să tai din episod. Să zic, ok, fraților, ne vedem un pic mai târziu, imediat. Nu un pic mai târziu, o să editez, o să trecem peste asta și o să vedem deja când este asta făcută, nu-mi place treaba asta. Deci nu-mi place, mie îmi place să vedeți tot ce facem, deci tot, nu vreau să vă scape nimic pe hartă. Oh, nebunul, înapoi, înapoi, înapoi. Deschidem și ăsta. Ok, acum hai să ne teleportăm pe ăsta. Haide, mă, nebunule. Da, să descărcăm gloriuța noastră. Ok, am face undeva la 90 de tone acum. Și am facem undeva la 90 de tone și... Nu știu, probabil că dacă durează prea mult, dar cred că o să trăim în episodul următor dacă nu reușim acum. Și nu prea aș vrea să... Să-l trăiesc eu off-camera să nu vedeți. De fapt, cred că o să-l trăiesc off-camera să nu vă plictisesc. Și episodul următor o să ne ocupăm cu aratul, cu fertilizatul și cu semănatul. Cred că ceva de genul. Probabil și cu oițele. Cu hrană pentru oițe. Probabil. Cred că terenul o să-l cumpăr de acolo. Chiar dacă dau o grămadă de bani, hai mă, stai aici, tot nu te mai duc. Că probabil data viitoare tot aici o să termin. Sperasem, frate, că descarcă repede pe burla în gloria asta. Credeți-mă că nu toate gloriile descarcă așa repede. Dacă iau pe aia cea mai mare de la New Holland, parcă e cea mai mare aia cu șiniile pe față. Credeți-mă, 45 de tone de descărcat de 3-4-5 ori mai greu dacă descarcă asta. Asta descarcă repede, nu are problema asta. Ok, nu știu ce zic, m-aș împrumuta la bancă. Să cumpăr terenul la 200 de mii, o scoate de aici 200 de mii, frate. Nu știu, hai să pun pe asta pe automat.
Și hai să ne împrumutăm la bancă să cumpărăm. Bă, unde e terenul? Ai mai jos, mă. Uita la asta, bă, nu-l iau pe ăsta mare, mă, că ăsta e scump, mă. Băi, unde e terenul? Stau un pic să mă teleportez direct. Direct. Bă, nebune, am dat click pe asta. A zis tot că nu vrei să mă... Așa, mă, nebune, vezi că se poate. Ok, o să luăm 200 de mii, jur de 200 de mii. 200 și ceva și o să punem iarba, până crește alba. Bă, unde ești bun, punk? Uf, abia am scăpat de aia și nu prea mine episodul trecut am scăpat de aia. Ok, să luăm tot ce vedem noi, poate închirim și... Dar nu, cred că aș vrea să plătesc 100 de mii înapoi. Vreau să plătesc 100 de mii înapoi. Ok, n-am luat, acum am luat tot. Ok, câți bani ai mea, 310.000, ok, rămânem fără bani dacă... Ok, dacă 3 mine de ca să lucrăm terenul ăsta. Ok, eu vreau să-l cumpăr, ok, l-am cumpărat. Iar am direcția greșită. Problema e că gar, pe unde e intrarea, ai am pe aici. Da, mă, pe aici, mă, dar e gardul e departe, mă, nu are nimic, e bine. Bine, hai să ne luăm o asemănătoare să punem iarul. Adi, mă, nebună, probabil că într-o singură ocolitură l-am făcut cu asta. Adi, mă, nebună, mergi, asemănătoarea mea aia bună. Marea, bă, frate, singurul lucru ce mă încurcă e ăsta din spate, că se ține ăsta din spate. Deci ăla mă încurcă foarte mult, dacă n-aș fi avut ăla din spate, deci măcar ar fi fost superbă treaba. Ar fost cea mai superbă semănătoare dacă nu fi avut ăla din spate, butoiul ăla din spate. Dar problema n-are unde să... A fost făcută, n-are pe ea butoi din ăla pentru a păstra semințele și fertilizatorul. Și probabil că le bagă aici, da, probabil că aici le bagă, da, probabil că aici le ține semințele și fertilizatorul. Mutul ăsta din spate, dar dacă punea pe ei, era mult mai bine, frate. Credeți-mă că era mult mai bine, hai să mergem pe aici, nu? Bă, vezi, nu intra acolo, nu intra în gardul ăla, lasă-l. Lasă-l încolo de gard, nu te-ai băgat un gard, ok? Bă, o să o desfac și să vedem cum încadrez, nu prea aș vrea să... E destul de mare cel, frate, și terenul ăsta. Am face la iarbă pentru aici, de aici. Și așa merge super bine. Bă, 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 bă. Ce punem, frate? Mă, asta e iarbă, stai floare. Da, mă, asta e iarbă, mă, stai un pic că nu știam. Punea în grâu, mă, mâncava și gura asta. Vreau să pun iar, bă, mă, nu grâu. Ok, pe urmă să venim cu fertilizatorul să fertilizăm. Să fertilizăm. Bă, mă, nu mai fac așa, mă, nebune, nu să nu. Sper să nu-l lași acolo, sper că nu mi-ai lăsat. Bă, da, mi se pare că mi-ai lăsat un pic. A nebune ca frate, ok, nu, se pare că nu putem să facem două colituri, frate, chiar e... Chiar e moricel, frate, terenul. Ok, dar pe ăsta o să-l ținem doar pentru, doar cu iarbă, pentru oițe. Doar iarbă, just. De fapt, nu putem să fertilizăm, după că a fertilizat semănătoarea, fertilizat semănătoarea, stați un pic. Probabil când va crește prima dată iarbă, atunci putem să-l fertilizăm. Ok, cred că mai ducem o dată și ne și întoarcem pe terenul ăsta. E destul de mare cel, fratele, terenul. L-am ales bine. Cred că scoatem iarbă și pentru băcuțe. Facem... Nu știu, acum este o problemă mare. Putem să aducem iarbă de aici.
Dar putem să lăsăm doar pentru oițe și mai cumpărăm unul că facem bani până la urmă. Făcuse, dar problema mare cu stilozul, facem paloții în folia sau... Cred că o să iau un teren special pentru forum, pentru făcuse să facem stiloz. Ok, cred că o să iau un teren special. Ok, și o să cărăm cu camionul nostru ăsta mare. Ok, v-am spus că ne mai întoarcem o dată. Eu v-am spus că ne mai întoarcem o dată pe aici. Mă sper să fiu un plug, Gloria, în timp ce punem iarba aici. Ok, e că a mers super repede cu iarba. Acum problema e să simt pe soia, dar nu pot și dincolo iarba. După ce termin aici, aia e problema, că eu... Asta e problema, eu nu mă uit aici jos. Că până asta e problema cu mine, nu prea mă uit acolo și eu știu că am lăsat așa, trebuie să meargă, merge în continuare, nu... Acum aș vrea să-l opresc, să-l strâng. Se schimbă soia. Unde e soia? Uite, asta e soia. Dar frate, pe unde... Bine, pe aici, hai că am terminat doar aici, în capul ăsta, putem să ieșim. Pe aici, aș vrea să bag să testez dacă fărâmă cultura aia. Dacă fărăm o cultura aia, cultura, nu cultura, mă... A, nu sunt nici la capătul ăsta, nici la celălalt. Ok, mă duc din capătul celălalt să vedem dacă fărăm... Ok, tocmai aș da două fertilizări și n-aș mai băga plugul, n-aș mai ține plug. De fapt, aș ține plug, că odată la trei... Odată la trei culturi, asta e prima, dacă am face cu... semătoare, pentru că tocmai am arat înainte. Mă, nu știu, eu știu că nu merge pasta 3 neapărat arat sau discuit. Așa știu că nu merge, dar acum, nu știu, probabil cum merge pe harta asta, nu știu. Mai e bun asta, frate, cu paile, îmbogățește mult terenul. Deci îmbogățește foarte mult terenul. Bă. Exact cum v-am spus. Exact cum v-am spus, nu merge pe asta, dar e neapărat plugul. N-are, că asta e, băgăm și plugul, ce, ia uite mă. Facem repede cu plugul, că e de la mare, de 50 de metri, imediat terminăm cu plugul. Trebuie să băgăm fertilizatorul, cred că o să-l băgăm, mă, unde e ăla al nostru? Cred că o să-l bag pe ăsta, că ăla fac de pe manual, că nu... Ok, pot să bag fertilizatorul aici, pentru că merge. Trebuie să iau camionul să mă duc să vedem unde e Gloria. În momentan îl băgăm pe helper. Nici camionul nu mai aici, frate. Eu să mă teleportez eu prima dată în Glorie. Ok, Gloria mare. Ok, dăm un H. Un B. Dăm un apoi B, că nu vreau să las. Așa ce ai să facem noi pe manual, să nu mai... Lăsăm pe el. Ok, nu știu de ce, probabil că ăsta e... Probabil ăsta e al doilea, frate, probabil că asta e aia care a rămas... Mă, nu, am fertilizat tot, nu știu de ce nu s-a încărcat până acum. Probabil să fie ăsta dacă primul. Dar nu mai cred, după câte se vede e al doilea rând. Ok, hai să mai scoatem 45 de tone. V-am spus, nu scoatem un grâu, deci ceea ce nu... Nu o să mai pun grâu, o să pun... o să pun soia. Bă, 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 stați-mă un pic, stați-mă un pic, stați-mă un pic, bă, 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 hu, bă, hu, bă, hu. Bă, nebule, mă, ce tâmpit sunt, frate, am spus că nu mai bag cu asta să fertilizez. Bag mereu, hai să-l ducem în capăt. De fapt, hai să-l lăsăm pe aici, pe undeva. Hai să mergem cu el în capăt, să-l ducem în capăt, să-l lăsăm aici. Nu-ți dă atâtea ori, frate, că nu vreau să mai fertizez peste asta și acum... Făcuse în greșeala să fac peste asta. Fertizez după ce ar. Deci asta, una, fertilizatorul 2 și cu semănătoarea 3.
Nu mai trei fertigări, frate, ok, ia mă, du-te, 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 tata, nu te uita la mine, stai după mine. Ok, bă. Haide să mergem să terminăm de fertigă, stați un pic să mă uit și eu la ceva aici. Ok, fraților, ok, ăsta a fost episodul de astăzi. Ne vedem data viitoare, fraților, ok, salutare și respect maxim, nu uitați din partea mea, salutare, fraților.